Tinerii din Republica Moldova află primele noțiuni despre politică în cadrul cursului de educație civică. Pentru unii dintre ei, aceste cunoștințe vin să completeze practicile pe care ei au reușit să le acumuleze în activitățile cotidiene. Studiem atât la educație civică, unde nu facem cunoștință cu drepturile la vot și cunoaștem multe opțiuni și informații despre politică. Este cel mai interesant joc care poate decide soarta oamenilor. Politica este un sistem de tratate, un sistem de alianțe, de colaborări dintre diferite persoane care sunt alese în fruntea statului pentru a rezolva diferite probleme. Politica este un domeniu în care activează mulți oameni care sunt interesați de viitorul țării noastre și pentru a face un viitor mai bun pentru urmașii noștri. În cadrul lecțiilor de educație civică, elevii află despre drepturile constituționale, libertățile fundamentale, obligațiile și responsabilitățile cetățenești. Elevii găsesc aceste discuții foarte interesante, mai ales că pentru unii politica este mai mult decât o materie școlară. Acesta poate fi un hobby sau poate o profesie a celor care se văd mai nepoliticieni și sunt gata să se implice activ pentru a schimba lucrurile în mai bine. Tu te implici în politică? Da, desigur, particip la orele extracurs, unde sunt informați despre dreptul la vot. De exemplu, ultima conferință care am avut-o despre votul uninominal, unde s-au format partide. Dincolo de conținutul cursului, elevii au posibilitatea să participe și la diverse seminare și ore practice la care improvizează situații din viață. Ei pot deveni politicieni timp de o oră și să răspundă la întrebări cetățenilor, fapt care îi face să înțeleagă mai bine politica din alt punct de vedere. Tinerii văd politica ca un joc complicat, un joc care uneori este nu prea cinstit. În cadrul lecțiilor, dacă vorbim despre dreptul cetățeanului la vot, relațiile Republicii Moldova cu Europa, se discută la nivel de manual, lecție, se aduce la cunoștința elevilor despre anumite evenimente, legi. Primele cunoștințe despre politică sunt doar un capitol din cadrul cursului de educație civică. Pentru dezvoltarea unui cetățean activ și corect este nevoie de mai multă implicare, iar aceasta rămâne o temă pentru acasă, la care vom afla răspunsul cel mai devreme la următoarele alegeri parlamentare.